Salut tuturor, sunt Radu și aceasta este camera Insta360 One X, o cameră de 360 de grade, adică are două obiective, unul pe fiecare parte și filmează cu ele totul și apoi îmbină cele două imagini pentru a crea o captură de 360 de grade în jurul tău. Și camera aceasta vine cu două mari avantaje. Primul este o stabilizare giroscopică pe 6 axe care funcționează excelent. Principala problemă a acestor camere este că trebuie foarte bine stabilizate, că altfel e foarte ciudat să-ți tremure imaginea când te uiți, nu știu, în alt unghi decât în față, unde mintea ta e un pic mai obișnuită să compenseze pentru astfel de mișcare. Și Insta360 One X are o stabilizare excelentă. Al doilea avantaj l-am văzut eu în software-ul cu care vine, cel de telefon, dar și cel de Windows este foarte simplu de utilizat. Din câteva clicuri îți poți obține un clip foarte bun de prezentarea unor aventuri, a unor sporturi extreme, pornind de la ce filmează în original această cameră 360. Fiind o cameră de 360 de grade, surprinde totul în jurul tău și apoi tu poți alege în ce direcție te uiți, să zicem, într-un clip final. Și rezoluția ei, 5,7K la 30 de frame-uri pe secundă, poate părea mare, dar în practică este necesară pentru astfel de filmare, deoarece gândiți-vă că se aplică la întreg unghiul de 360 de grade. Un unghi normal de vizualizare însă are cam 80 de grade și acolo obții practic un fel de 1440 de pixel, deci un pic sub Full HD de fapt pentru cam ce ar vedea ochiul într-o direcție. Nu am găsit însă probleme la acest aspect, calitatea imaginii e bună. Haideți să vă arăt mai în detaliu cum arată camera. Deci este așa, are două obiective, unul aici, unul pe partea cealaltă. Sunt obiective cu f2 și 200 de grade unghi de cuprindere. Imaginea se îmbină automat în cameră, după cum vă spuneam. Pe această față avem și un mic ecran și două butoane de control mai jos. Bateria e detașabilă și o găsiți undeva pe lateral. Poate extrage și înlocui cu o altă baterie dacă aveți mai multe. Aici în partea de jos este cardul microSD și acesta este una dintre problemele camerei, pentru că acest card nu este deloc protejat. Camera, așa cum vine ea, nu este rezistentă nici la apă și nici la șocuri foarte puternice, în special cu aceste obiective sferice care s-ar putea sparge ușor, așa că are nevoie de carcase suplimentare și Insta360, compania producătoare, vă poate vinde astfel de carcase, sunt mai multe modele în ofertă, ceea ce însă îi ridică prețul atunci când vreți să faceți, nu știu, sporturi extreme sau să filmați în scuba diving. Autonomia este de cam o oră pe filmare, 5,7K la 30 de frame-uri pe secundă și mai are și alte moduri, de exemplu un bullet time în care obții o imagine stil Matrix care se învârte camera în jurul tău și o știu, e ceva inedit să-i spunem, dar în principiu ce poți filma cu această cameră ar fi în primul rând sporturi extreme, faci mountain bike și ai camera agățată cu o prăjină de tine și poți alege apoi unghiul în care să vezi respectiva imagine, faci paragliding, faci scufundări, poate filmezi o cursă auto și ții camera prinsă undeva pe mașină, iar apoi alegi când să vezi în față, dar în același timp dacă se întâmplă ceva interesant în spatele tău poți schimba imediat în acea direcție. E un mare avantaj, zic eu, îmi plac astfel de camere și tehnologia a ajuns la un punct în care și rezoluția este bună și stabilizarea lor este foarte bună. Haideți să vă arăt exemple filmate chiar de mine. Spuneam de stabilizare. De exemplu, în aceste imagini merg cu camera prinsă într-un selfie stick foarte lung și totuși imaginea nu tremură. Observați că este fluentă, că nu este deranjantă mișcarea provocată de pașii mei. Apoi poate fi utilă și în scenarii de tip vlog. De exemplu, o pot pune în fața mea pe un trepied și vă pot arăta ce este în jurul meu în timp ce eu vorbesc și poate spun: hei, uitați acolo un loc de joacă și două steaguri care flutură în vânt și pot regla apoi din software ca imaginile să se învârtă spre acea direcție și ulterior, nu știu, pot să vă arăt o tiroliană și imaginile se învârt și în acea direcție. Schimbările acestea de direcție se fac foarte ușor din software-ul inclus. Avem software și de telefon și de Windows, ambele sunt foarte simplu de utilizat. Tu doar îi spui niște momente cheie, acum vreau să văd încolo, acum vreau să văd acolo, iar aplicația îți face automat tranziția între ele. Am montat camera și pe mașină cu o ventuză oarecare și imaginile mi s-au părut foarte bune. Mă gândeam chiar că poate astfel de filmare ar fost utilă de la beculețele de Crăciun, de exemplu, ca să vadă toată lumea cum arată Bucureștiul împodobit de sărbătoare. Dar gândiți-vă că ați putea filma poate o cursă moto sau auto și să orientați camera în direcția în care are loc, eu știu, o depășire sau un accident sau ceva spectaculos. Mai există și alte moduri de filmat pentru Insta360 One X. Poate face fotografii, desigur, poate face un fel de hyperlapse asemănător cu cele de pe GoPro. Partea cea mai interesantă însă și inedită pentru acest model este acel bullet time. Atunci legi camera cu un șnur
lung de aproape 2 metri și o învârți deasupra capului ca o praștie și treci camera în modul bullet time când ea va filma 3K la 100 de frame-uri pe secundă și face automat un slow motion orientat spre tine, spre centrul acelui cerc, obținând un efect exact ca în Matrix. Acum am văzut pe internet imagini destul de spectaculoase, de exemplu un mire și o mireasă se filmaseră astfel. Ce trebuie să aveți în vedere este că e nevoie de spațiu în jurul vostru, vreo minim 2 metri în care să răsuciți cu putere această cameră și nu știu, s-ar putea să-i sperie pe cei din jur, dar oricum modul este interesant, îmi închipui ce bine ar arăta pe vârful unui munte sau nu știu, poate pe o plajă frumoasă când puteți surprinde o astfel de scenă rapid pentru a arăta tot ce în jurul vostru. Sunt în parc și e destul de mult vânt aici, deci nu mă aștept să audă foarte bine. Și plopote în partea aceasta, nu știu de ce. Mulți copii plimbați pe aici în cărucioare, bicicliști și sportivi. Lăsat un pic vântul, sper să se audă mai bine acum. Păi vedem în clipul final ce fel de sunet obținem. Acum vă spuneam de aplicații. Aplicația de telefon este foarte simplu de utilizat. Clipurile se pot trage în telefon prin Wi-Fi, camera are Wi-Fi inclus în ea și download-ul se face foarte rapid în acest mod. Apoi din aplicație poți selecta, după cum vă spuneam într-un clip, diverse puncte de interes. Un anumit unghi de vizualizare și un anumit nivel de zoom, apoi după 5 secunde altul și tot așa mai departe, iar aplicația face automat mutarea între ele pentru tot felul de efecte și tranziții. Aici desigur intervenim cumva și talentul creatorului. În aplicația de telefon există însă și un mod în care puteți alege un obiect și el va fi urmărit automat câtă vreme softul îl poate recunoaște. Nu știu, poate are o formă specială sau o culoare specială și dacă este recunoscut software, poate fi și urmărit automat. Aplicația îți permite de asemenea să faci clipuri și în diverse formate, adică e gândită și pentru Instagram Stories cu un format vertical, e gândită și pentru 1:1, dar și pentru clasicul 16:9, deci nu sunt probleme aici. Aplicația de Windows face cam același lucru, importi clipurile, pui keyframes, îți face apoi automat tranzițiile între ele. Culmea nu are object tracking, acela e disponibil doar pe telefon. În Windows nu am văzut opțiunea de object tracking în aplicație. După ce ți-ai făcut însă clipul, alegi de unde să înceapă, unde să se termine și apoi există un proces de export la rezoluția Full HD, obținând astfel clipul final. Și cam aceasta este Insta360 One X. De obicei costă cam 2000 de lei și în acest preț primiți și un selfie stick lung de vreun 1,5 m, bine construit, se înfige direct aici în filetul de trepied și devine invizibil atunci când filmați cu camera în vârful său pentru că e în unghiul mort al obiectivelor. Acesta e clipul, review-ul mai detaliat îl găsiți pe blog, dați un subscribe la canal dacă v-a plăcut și ne vedem cu alte ocazii. Mulțumesc, o zi bună!